este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Cea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu, Bisericii, pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru robii lui Dumnezeu, Laurențiu, Florin și Florentina, care acum se logodesc unul cu altul și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se dea lor fi spre moștenirea neamului și toate cererile cele către mântuire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se trimită lor dragoste desăvârșită, pașnică și ajutor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie binecuvântați ei în deplină înțelegere și în credință tare, pentru ca să fim izbăviți ei și noi de toate pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita, stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Da, Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră rog. Amin. Dumnezeule cel veșnic, care pe cele despărțite le aduni într-o unire și ai pus dragostea legătură neîntreruptă, cel ce-ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și i-ai arătat pe ei moștenitor făgăduinței tale, însuți binecuvintează și pe robii tăi aceștia, Laurențiu, Florin și Florentina, povățuindu-i pe dânsi pe tot lucrul bun, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, și ție slavă înălțăm, Dumnezeu, Florentina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se robului Dumnezeu Laurențiu Florin, cu roaba lui Dumnezeu Florentina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se lăudește robul lui Dumnezeu Laurențiu Florin, cu roaba lui Dumnezeu Florentina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dumnezeu Laurențiu Florin, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se lăudește roaba lui Dumnezeu Florentina, cu robul lui Dumnezeu Laurențiu Florin, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește roaba lui Dumnezeu Florentina, cu robul lui Dumnezeu Laurențiu Florin, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în veci, a Patriarhului Avram,
ai călătorit în Mesopotamia, trimițându-l să logodească femeia stăpânului său Isaac, și prin mijlocirea scoaterii de apă ei descoperi să logodească pe Rebecca. Însuți binecuvintează logodna robilor tăi acestora, Laurențiu, Florin și Florentina, și întărește cuvântul pe care și l-au dat. Unește-i pe ei cu sfânta unire cea de la tine, că tu dintr-un început ai zidit parte bărbătească și femeiască și de la tine se însoțește bărbatului femeie spre ajutor și spre dăinuirea neamului omenesc. Însuți dar, Stăpâne Dumnezeul nostru, Cel ce ai trimis adevărul peste moștenirea ta și făgăduința ta peste robii tăi, părinții noștri, cei aleși ai tăi din neam în neam, caută spre robul tău acesta Laurențiu, Florin, și spre roaba ta Florentina și întărește logodna lor în credință, în înțelegere, în adevăr și în dragoste. Că tu, Doamne, ai arătat să se dea logodire și să se întărească toate. Prin inel s-a dat lui Iosif stăpânirea în Egipt. Teze cu cuvântul tău cel puternic și cu brațul tău cel înalt. Însuți, dar și acum, Stăpâne, binecuvintează această punere a inelelor cu binecuvântare cerească. Și Îngerul Domnului să meargă înaintea lor în toate zilele vieților. Că Tu ești Cel ce binecuvintești și sfințești toate câte sunt, și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. De sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu, Bisericii, pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră întrânsa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru robii lui Dumnezeu, Laurențiu, Florin și Florentina, care acum se însoțesc unul cu altul prin taina anunții, și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie binecuvântată nunta aceasta, ca și aceea din Cana Galilei, Domnului să ne rugăm. Doamne, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se veselească ei la vederea fiilor și a fiicelor lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se dăruiască lor bucuria nașterii de prunci buni și purtare fără de prihană în viață, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să li se dăruiască lor și nouă toate cererile cele către mântuire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie izbăviți ei și noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul noastră lui Hristos, Dumnezeu să vă dăm. Ție, Doamne! Ție se cuvine toată slava, cinstea și
închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule cel preacurat și ziditorule a toată făptura, care din iubirea ta de oameni ai prefăcut coasta strămoșului Adam în femeie, și ei binecuvântat pe dânsii și ai zis, creșteți și vă înmulțiți și stăpâniți pământul. Și pe amândoi i-ai arătat un trup prin însoțire, căci pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup, și pe care Dumnezeu i-a unit omul să nu-i despartă. Cel ce ai binecuvântat pe robul tău Avram și ai deschis pântecele Sarei și l-ai făcut tata multe neamuri, cel ce ai dăruit pe Isaac Rebeca și ai binecuvântat nașterea ei, care ai însoțit pe Iacov cu Rahela și din trânsul ai arătat 12 patriarhi, cel ce ai însoțit pe Iosif cu Asineta și le dăruit lor prunci pe Efrem și pe Manase, care ai primit pe Zaharia și pe Elisabeta și le-ai dat lor porunc pe înainte mergătorul, cel ce din rădăcina lui Iesei după trup ai crescut pe pururea Fecioara și din trânsa te-ai întrupat și te-ai născut spre mântuirea neamului omenesc, care pentru negreitul tău dar și multă bunătate ai venit în Cana Galilei și nunta care era acolo ai binecuvântat-o, ca să arăți că din voia ta se face însoțirea cea după lege și nașterea cel nevăzut binecuvintează nunta către altul într-o legătură a păcii, dar de prunci și seminție cu viață îndelungată, cu nuna cea neveștejită a măririi. Învrednicește-i pe dânsii aș vedea pe fiilor lor, păzește viața lor fără bântuială și le dă lor din rob cerului de sus și din belșugul pământului. Umple casele lor de grâu, de vin, de un de lemn și de toată bunătatea ca să dea și celor lipsiți. Și dăruiește și lor ce sunt împreună cu dâns și toate cerurile pentru mântuire. Că Dumnezeu milostiv și îndurat și de oameni iubitorie și ție slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al tău Părinte și Preasfântului și Bunului și de viață Măcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Binecuvântat ești, Doamne, ai zis. Nu este bine să fie omul singur pe pământ, să-i facem lui ajutor din trânsul. Și luând una din coastele lui, ai zidit femeie pe care văzând-o, Adam a zis, iată acum os din oasele mele și trup din trupul meu, aceasta se va numi femeie, căci din bărbatul său s-a luat ea. Pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama Florin și Florentina. Și dă roabei tale acesteia să se plece în toate bărbatului său și robului tău acestuia să fie cap femeii, ca să viețuiască după voia ta. Binecuvintează-i pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Avram și pe Sara. Binecuvintează-i pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebeca. Binecuvintează-i pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Iacov și pe toți patriarhii. Binecuvintează-i pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Iosif și pe Asineta. Binecuvintează-i pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Moise și pe Semfora. Binecuvintează-i pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Ioachim și pe Ana. Binecuvintează-i pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Zaharia și pe Elisabeta. Păzește-i pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe noi în corabie. Păzește-i pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe Iona în pântecele chitului. Păzește-i pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit de foc pe Sfinții Tăi, lor rouă din cer, și să vină, precum ți-ai adus aminte de Sfinții Tăi 40 de mucenici, trimițându-le lor cu numi din cer. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru, și de părinții lor care i-au născut și i-au crescut, pentru că rugăciunile părinților întăresc temeliile caselor copiilor. Adu-ți aminte, părinții Florin și de roaba ta Florentina și binecuvintează-i pe dânsii. Dă-le lor roadă pântecelui, prunci buni și bună înțelegere sufletească și trupească. Înalță-i pe dânsii ca cedrii Libanului, ca o vie odrăslită. Dă-le lor roadele pământului ca toate îndestularea având, să sporească cât un lucru bun și bineplăcuție. Și să vadă pe fiilor lor ca niște mlădițe tinere de măslin împrejurul mesilor,
și bineplăcând înaintea Ta să strălucească ca luminătorii pe cer în Tine, Domnul nostru, căruia să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule cel Sfânt, Florentina, pentru că de către Tine se însoțește bărbatul cu femeia, unește-i pe dânsi într-un gând, încununează-i într-un trup, dăruiește lor roadă pântecelui dobândire de prunci buni. Ca Ta este stăpânirea și a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se cunună robul lui Dumnezeu, Laurențiu Florin, cu roaba lui Dumnezeu, Florentina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună robul lui Dumnezeu, Laurențiu Florin, cu roaba lui Dumnezeu, Florentina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună robul lui Dumnezeu, Laurențiu Florin, cu roaba lui Dumnezeu, Florentina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se cunună roaba lui Dumnezeu, Florentina, cu robul lui Dumnezeu, Laurențiu Florin, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu, Florentina, cu robul lui Dumnezeu, Laurențiu Florin, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu, Florentina, cu robul lui Dumnezeu, Laurențiu Florin, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. bărbaților lor ca Domnului, pentru că bărbatul este ca femei, precum și Hristos este ca bisericii, trupul său al cărui Mântuitor și este. Căci precum biserica se supune lui Hristos, așa și
întru totul. Bărbaților, iubiți pe femeile voastre, după cum și Hristos a iubit biserica și s-a dat pe sine pentru ea ca să sfințească, curățind-o cu baia apre prin cuvânt, și ca să o împărțișeze și ne-ți biserică slăvită, neavând pată sau zbârcitură, ori altceva de acest fel, ci să fie sfântă și fără leprihană. Așadar, bărbații sunt datori să-și iubească femeile ca pe însuși trupurile lor. Cel ce-și iubește femeia pe sine se iubește, căci nimeni vreodată nu și-a urât trupul său, ci fiecare hrănește și îl încălzește, precum și Hristos biserica. Pentru că suntem mădulare ale trupului Lui, din carnea Lui și din oasele Lui. De aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va lipi de femeia sa și vor fi amândoi un trup. Taina aceasta mare este, iar eu zic în Hristos și în biserică. Astfel și voi fiecare așa să-și iubească femeia ca pe sine însuși, iar femeia să respecte pe bărbat. Din Sfânta Evanghelie cea de la Ioan, citire. Slavă ție, Doamne! Slavă ție! Să luăm aminte. În vremea aceea s-a făcut nuntă în Cana Galilei, iar mama lui Iisus era acolo. A fost chemat la nuntă și Iisus cu ucenicii săi. Și sfârșindu-se vinul, a zis mama lui Iisus către dânsul: nu mai iau vin. Iar Iisus i-a răspuns: ce ne privește pe mine și pe tine, femeie? Ceasul meu n-a venit încă. Mama lui a zis celor ce slujeau să faceți ceea ce vă va spune. Și erau acolo 6 vase de apă, făcute din piatră, puse pentru curățirea iudeilor și care luau câte 2 sau 3 vedre. Iisus le-a poruncit: umpleți vasele cu apă, și l-a umplut până sus. Apoi le-a zis: scoateți și aduceți nunului, și ei au adus. Și când nunul a gustat apa care se făcuse vin și nu știa de unde este, dar slujitorii care scoseseră apa știau, a strigat nunul pe mire și i-a spus: orice om pune întâi vinul cel bun și când au băut bine, pune pe cel mai slab. Dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei,
și și-a arătat slava sa. Și-au crezut întrânsul ucenicii săi. Și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește! Doamne miluiește! Doamne miluiește! Încă ne rugăm pentru robii tăi Alin și Lavinia, nașilor, și pentru poporul care este înainte în Sfântă Biserica aceasta, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne miluiește! Și pentru toți dreptmăritorii creștini, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne miluiește! Doamne miluiește! Doamne miluiește! Și iubitor de oameni, Dumnezeu ești, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veci. Însuși acum pe robii tăi aceștia, Laurențiu, Florin și Florentina, pe care ai binevoit, ai însoțit unul cu altul, păzește în pace și în bună înțelegere. Arată nunta lor cinstită, ferește patul lor neîntinat, binevoiește să-și petreacă viața lor fără prigană și învrednicește pe dânsii să ajungă bătrâneți fericite cu inimă curată, împlinind poruncile tale. Că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care miluiești și mântuiești, și ție slavă înălțăm împreună și Celui fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău.
puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Mărit să fii mire ca Avram, binecuvântat să fii ca Isaac, să te înmulțești ca Iacov, umblând în pace și lucrând în dreptate, poruncile lui Dumnezeu. Sfânta Cruce, Ununia, mâna nașului, mâna nașei și mergem în loc. Și tu, mireasă, mărită să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te înmulțești ca Rahela, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind rânduielile legii, că așa a binevoit Dumnezeu. Ați săvârșit jurământă înaintea Sfântului Altar că veți păzi legătura dragostei și a unirii dintre voi până la mormânt, curată, neîntreruptă, dreaptă și cinstită. Și că nu vă veți abate de la datoriile voastre nici unul, nici altul, urmând ce este plăcut lui Dumnezeu și oamenilor. Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, care din Cana Galilei și Munta de acolo ai binecuvântat-o,
Binecuvintează și pe robii tăi aceștia care cu purtarea ta de grijă s-au însoțit prin unirea nunții. Binecuvintează intrările și ieșirile lor. Înmulțește cu bunătățile Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. Treimea cea întru tot sfântă și de o ființă și începătoare de viață, o Dumnezeire și o împărăție, să vă binecuvinteze pe voi. Să vă dea vouă viață îndelungată, naștere de prunși buni, spor în viață și în credință. Să vă umple pe voi de toate bunătățile cele pământești și să vă învrednicească și de desfătarea bunătăților celor făgăduite. Pentru rugăciunile preasfintei născătoare de Dumnezeu și ale tuturor Sfinților, slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Prea Mucenice Părinte, binecuvintează! Cel ce cu venirea sa în Cana Galilei arăta nuntă cinstită, Hristos adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale Sfinților, Măriților și tuturor laudaților apostoli, ale Sfinților de Dumnezeu cununați și întocmai cu apostolii împărații Constantin și Elena, ale Sfântului Marele Mucenic Procopie și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Iertați-mă de un cor întreg în spate. Acum mi-am dat seama. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți mieri, iubiți nași și cinstiți nuntași și dragi părinți. Cu ajutorul lui Dumnezeu am săvârșit taina Sfintei Cununii pentru Laurențiu și pentru Florentina. Și ne rugăm lui Dumnezeu ca Harul cel Sfânt să se poboare peste ei doi și să unească cel mai de preț. Și să știți că omul are cel mai de preț iubirea din inima lui. Pentru că tinerii care vin înaintea Sfântului Altar vin ca să aducă jertfă iubirea pe care o au dintre ei. Nu împinge nimeni să vină aici, ci vin dintr-o convingere a lor și dintr-un sentiment pur care să știți că este dincolo de lumea asta. El nu e material, pentru că omul n-ar fi fost capabil să-l facă atât de frumos și atât de pur. Dar frumusețea lui vine din Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este Cel care este iubire, așa zice Sfântul Evanghelist Ioan. A încercat să-L descrie pe Dumnezeu și i-a ieșit atât. Dumnezeu este iubire. A fost atât de simplu, dar atât de complex în același timp. Iar iubirea aceasta care există între oameni, ea este izvorâtă din sânul Sfintei Trei. O iubire care este nesfârșită. O iubire care stă la baza bucuriei oamenilor atunci când se unesc înaintea lui Dumnezeu. Sfântul Ioan Gură de Aur, mă gândeam în timpul slujbei, am un cuvânt care zice așa. Zice că tinerii atunci când ajung înaintea Sfântului Altar, atunci când pășesc pe ușă, vin doi. Și după ce Harul lui Dumnezeu se pogoară peste ei, se întâmplă un lucru extraordinar. Pentru că este o singură inimă pe ușă. Pentru că Harul lui Dumnezeu unește inimile, cele două. Ele nu sunt unite de om. Ele sunt unite de Dumnezeu. De-aia Biserica a numit această slujbă la care ați luat parte astăzi, taina cununiei. Putea să o numească simplu cununie și atât. Dar a numit o taină
Că ceea ce se întâmplă în ea are o parte văzută odată prin ceea ce se întâmplă, prin cununiile care se pun pe cap și arată importanța mirilor, prin vereghetele care se pun în mâini și arată iubirea nesfârșită. Toate lucrurile acestea, prin rugăciunile care se fac, asta reprezintă partea văzută. Dar dincolo de partea aceasta văzută, este taina lui Dumnezeu în cadrul căreia se coboară Harul Duhului Sfânt. Și sfințește unirea dintre cei doi. Nu doar o binecuvintează, o sfințește. Deci unirea dintre bărbat și femeie în biserică se sfințește. De-aia devine familia de astăzi biserica cea mică. Tot Sfântul Ioan Gură de Aur zice acolo asta. Transformă, practic, bărbatul și femeia într-o biserică mică. Asta este familia, asta este fundamentul societății. Ea se fundamentează, practic, pe această biserică mică în care este prezent Hristos. Împreună cu noi și dumneavoastră, care de astăzi vă sunt la fel de importanți cum vă sunt părinții care astăzi sunt și le primează în spate. Sunt la fel de importanți ca părinții care v-au născut și v-au crescut. Pentru că vă devin de astăzi părinții duhovnicești. Există un cuvânt al Sfântului Simeon, noul teolog, care vorbește despre paternitatea duhovnicească. Adică devenim părinți, dar în Duh. Ceea ce se întâmplă cu prezența lor aici este că ei dau mărturie de cum va crește familia aceasta. Așa cum se întâmplă cu nașul la botez, care dă mărturie că el va fi constant lângă pruncul care va crește în Duhul și în prezența lui Dumnezeu în inima lui. Să știți că nu întâmplător sunt lumânările de față. Și sunt aprinse și sunt împodobite. Arată frumusețea sufletelor voastre, iar lumina din ele arată iubirea care nu se termină niciodată. Ea nu se termină. Ea e ca o flacără pe care noi o întreținem. Ține doar de noi. Și să știți că vă fac o mărturisire celor care sunteți în biserică. Oamenii ăștia ieri au fost la spovedit și apoi l-au împărtășit. S-au spovedit și s-au împărtășit. Au postit câteva zile, iar în momentul acesta n-au venit fără pregătire duhovnicească. Nimic din toată pregătirea din jurul unei minți nu este mai importantă decât pregătirea duhovnicească. De ce? Că s-au pregătit ca Harul lui Dumnezeu să vină peste niște trupuri și suflete pregătite cu prezența lui Dumnezeu. Asta este Sfânta Împărtășanie. Se coboară Hristos în noi în mod real. Nu e un simbol, e o realitate. De aceea, faptul că nu sunteți singuri și aveți prietenii pe lângă voi astăzi, arată nimic altceva decât prețuirea lor. Arată că Bunul Dumnezeu între noi trebuie să fie comuniune. Și în comuniunea aceasta se creează unde? În spațiul duhovnicesc odată al Bisericii și prin extensie dincolo de pragul ei. Vă doresc din toată inima ca să vă bucurați unul de celălalt. Să vă bucurați de momentul acesta și să știți că ceea ce ați primit astăzi, exact ce am vorbit ieri, e un dar de care trebuie să aveți grijă. Pentru că e curat, pentru că este sfințit și pentru că s-a așezat peste suflete sfințite și peste trupuri sfințite, așa cum au fost voi sfințiți ieri și astăzi. Casă de piatră, ca să vă dea Dumnezeu, și bucurii sfinte și prunci cât veți dori și cât va dori Dumnezeu, să vă umple bătătura, cum ziceau înainte bătrânii noștri, și să vă bucure sufletele în toate zilele vieții voastre. Amin. La mulți ani tuturor, fraților! Noi o să mergem să ne închinăm la Sfintele Icoane, cu mirii și cu nașii. Dumneavoastră, între timp, puteți să veniți să rutați Sfânta